Da, să văd voi, sărac. Tu bătrân? 16 ani. 16 ani? A fost un cățel deosebit. Toată lumea când împărtășește. Da, cui deosebit? Da, omul văzut. Ce? Nu mai este până de bra la mine. Păi, am dacă. Da, așa. Mă plimbă pe stradă. Fă ceva. Mai încolo să rămân eu țin. Așa. Așa. Iete. Iete. Da. Veneam în anii trecuți, că numai din iarna trecută nu mai venea. Venea copiii să juca cu dopul pe ea. Era tot parcă o știe. Acum